stomacul. Ce mâncam îmi venea înapoi până aici și se plimba, nu puteam să scot gazele din stomac, așa, parcă simțeam că mă sufoc. Mijlocul mă înțepenea la orice mișcare. De multe ori și peste noapte simțeam așa cum mă tăia la mijloc și durerea se lăsa pe picior. Mă durea osul din șold și se lăsa pe picior și în genunchi. Și am avut o căzătură acum vreo 3 luni în baie. Am căzut pe gresie când am ieșit din baie și de atunci am rămas cu amețeli. Și bine, mi-a spus că aveam totul blocat pe aici, nu știu, ochiul ăsta l-aveam tot timpul umflat de câțiva ani de zile, am fost la nu știu câți oftalmologi și mi-au spus că n-au nimic, am făcut și un RMN, probabil că am ceva la cap. RMN-ul a ieșit perfect, dar mi-a spus că era mușchiul blocat. Dumnezeu parcă ne-a trimis, ni l-a scos în cale și parcă simt mâinile dânsului așa pe mine, că mă dor toate, vă dați seama, dar parcă e mai ușor și la cap și... Da. Așa, parcă merge tot capul, dar parcă simt și o limpezime totuși în cap. E bine. E bine. Da. Ok. Adică am venit cu toată încrederea, că a fost băiatul prima dată și, de fapt, prima dată când am citit de dânsul. Și zic, hai mamă, du-te, zic că după aia merg și eu. Și s-a simțit bine, bine, cu o febră, ca după orice masaj și cu atât mai mult că masajul ăsta nu e oricare. Da. Așa, zic, să știi când mergi tu, zic, merg și eu, zic, poate face și mie coloana, că nu mai pot. Și ca atare am ajuns aici. Și am venit cu încredere. Citind atâtea despre dânsul, zic, mama, aici cred că îți găsești sănătatea cu problemele lui. Și zic, hai că merg și eu, indiferent ce-o fi, zic, merg, am încredere.